Bună ziua, dragi cititori Herald! Iată-ne din nou împreună la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Astăzi, alături de noi, este Gabriel Soga Căciulă, instructor de ceremonia ceaiului în tradiția școlii Urasenche, practicant zen. Și astăzi vom vorbi în cadrul unei noi campanii online desfășurată pe site-ul editurii Herald. Este vorba despre campania Ce ne transmite budismul, învățături și practici cotidiene. Astăzi vom vorbi despre tradiția budismului zen, pornind de la o carte. Este vorba despre o carte publicată în colecția Zen, cartea Satori, Mari Maestri Zen, o carte, cum spuneam, în colecția Budismul Zen a editurii Herald. Câteva cuvinte despre carte. Străvechea linie de transmisie a maestrilor Zen e încă vie, iar această carte poate reprezenta o hartă către cel mai apropiat dojo în care practica Zazen încă este predată novicilor. Ca și în vechime, Satori, trezirea la adevărul cosmic, se atinge la fel ca și astăzi. Despre Zen nu prea se poate vorbi. Zen se poate doar practica șezând în lotus, pe zafu, perna de practică, dar fără vorbele și îndrumarea maestrilor spirituali din tradiția budismului Zen, cum ar putea elevul să își corecteze, să curețe și să-și eleveze cumva practica Zazen într-o singură viață? Așadar, o carte foarte importantă, să spunem că este și o noutate editorială, nu doar faptul că face parte din colecția Zen a editurii Herald, Satori, Mari Maestri Zen. Așadar, o carte importantă. Gabriel, cum ai simțit această carte? De ce o recomanzi iubitorilor tradiției spirituale a budismului Zen? Și la un moment dat, când vei simți tu nevoia, poate ne faci și o mică demonstrație. Bună seara, bună ziua! Mulțumesc foarte mult pentru invitația de a vorbi despre această carte. Când mi-ai spus, am fugit de repede la bibliotecă și m-am dus la loc unde știam că trebuie să fie și era în englezește, așa că am zis, cel puțin știu dinainte despre ce este vorba, dar am citit cu plăcere o oră din traducerea în românește și primul lucru care am simțit să spun, bravo, este tradusă cu un limbaj de poveste. Și am observat cărțile voastre de-a lungul timpului, sunteți cu o consistență impecabilă, centrați pe o direcție de a populariza multe lucruri interesante, printre care părțile, aspecte religioase, aspecte de tradiții și așa mai departe. Și bravo pentru asta, e bine. Iar această carte intră perfect în linia voastră de publicații. Mi s-a părut o carte... Cartea e clar tradusă și e scrisă într-un spirit de poveste. De poveste și pentru audiență pe care o cunoașteți bine, de regulă să zicem, este o audiență de intrare. De intrare. Este copiii o să o îndrăgească pentru că e de bază. Adulții pentru că se citește ușor și pentru că pot ușor, fără efort, să-și pună întrebări pe care o carte dificilă nu i-ar face, pentru că ar arunca-o după două pagini de concepte filozofice și terminologie extrem de greu de digerat. Deci, recunosc că avem și traducători buni, da. Traducători competenți. Și cumva la noi există acest avantaj că sunt aleși traducătorii și în funcție de nu numai de abilitățile tehnice de traducere a unei cărți, dar și de pasiunile pe care le au. Și de cele mai multe ori, în foarte multe cazuri, cei care traduc
anumite cărți, din anumite tradiții spirituale, chiar sunt pasionați de acele tradiții spirituale și cunosc cumva terminologia despre care tu vorbeai puțin mai devreme. Da, într-un fel, imaginația mea, dar foarte bine că imaginația mea și este acolo și mai funcționează, am simțit bucuria traducătorului de a traduce textul respectiv. Știi? Când traduci un subiect care nu-ți place, arid, se simte că faci o traducere cuvânt cu cuvânt, mot a mot, fraze, dar nu se simte că ești acolo cu traducerea. Aici am simțit, sau am vrut să simt, nu contează. Am fost plăcut, impresionat, citind da, părți din carte. Eu știu cartea în englezește. Acum, asta a fost partea bună. Eu sunt, așa cum ți-am spus, un răzvrătit. Nu sunt un răzvrătit. Mă interesează să observ lucruri pe care poate dorința mea de om social m-ar face să nu mă aventurez să le descoper, pentru că vreau să fiu prieten cu toată lumea. Cartea, am mai discutat noi în alte interviuri, cartea pentru mine este un lucru, în special pentru Zen, pentru această tradiție, nu se știe prea bine dacă până la urmă mai are caracter budist, adică dacă mai este parte, dacă budiștii mai consideră budism, această tradiție despre care nu se poate scrie nimic. Deci, cărțile pentru astfel de topică au un rol de carte de anticameră. Nu știu dacă mai îți aduce aminte. Cartea, întrebarea e simplă. Cum poți să vorbești despre ce nu poți să vorbești? Scriind o carte, atunci se pune. N-ar niciun rost să scrii, pentru că perceptul de Zen îți spune o chestie de bun simț, totul despre bun simț. Nu poți să vorbești despre ceva ce nu știi, nu ai cuvinte cum să descrii și nu vei avea niciodată prin cuvinte. Și totuși, întrebarea este, bine, mai scriem cărți despre Zen? Și răspunsul, că dau nu eu, este da, e musai. De ce? Pentru că trebuie să ne uităm, și asta este invenția mea, o iubesc, e o invenție genială, este că dacă Zen stă ascuns într-o cameră, spațiu Zen, conceptul, nedefinitul, orice ar fi, în camera. Camera reginei, budoar reginei, cutie. Ca să ajungi acolo, trebuie să treci prin anticameră. Nu treci prin anticameră, n-ai cum să intri. Intrare numai prin anticameră. Fără să citești la început, să intelectualizezi, nu poți să mergi mai departe. Cititul simbolic este un semn că există o curiozitate. Și primul lucru care trebuie să existe pentru ca să faci un lucru, să faci o decizie, este să ai o dorință să o faci. Nu știi de ce. Poate pentru motive greșite. Poate nu. Dar dorința este. Fără această dorință, nu intri în camera, nu intri în anticameră. Dacă această, și asta este musă, nu se poate să practici Zen fără să ai dorința să ajungi undeva. Această dorință este este diavol. Este cel mai păcătos lucru care se poate întâmpla, dar cel mai necesar, pentru că n-ajungi. Odată ce ai intrat în anticameră, începi să citești. Și citești și citești și citești și citești și cauți oameni ca să vezi dacă înțelegi același lucru și încerci să-ți explici sensul cuvintelor și devii intelectual. Totul se transformă într-o plăcere intelectuală de a acumula cunoștințe, de a avea senzația că aparții dogmei, că ești din elita celor care cunosc din ce în ce mai mult. Punem numele celor 28 de patriarhi și ani de naștere, îi spui așa. Și cineva te corectează. Al 28-lea l-ai greșit, e cu un singur D. Amândoi sunt în greșeală. Și cel care a învățat numele tuturor patriarhilor și cel care simte nevoia să-l corijeze. Dar nici importanță asta. Dar era...
face acest lucru. Și încep să te izbești de probleme din ce în ce, ca cineva, mai știi de zi, au înțeles că e pe serioase, da? Și că nu poți să vorbească, trebuie să vorbească într-un limbaj ciudat și că acest concept de koan are un rol de a te desprinde, de a tăia cu cuțitul, înțelegi, bucățica de carne de pe os, că altfel nu poți să mănânci. Dar școala care o practic eu, în care eu practic zen, nu este, spre deosebire de alte școli, da? Nu este așa de mult de focusată pe koan. Deci, într-un alt spațiu, fiecare școală are o anumită tehnică și se omoară între ei. De ce să studiezi koanul care nu duce la nimic? De ce să stai în zazen care nu duce la nimic? Deci, probleme triviale de grupuri, de clan religios sau clan civil, nu contează, de grup. Da? Fiecare vrea să aibă metodologie scrisă. Nu despre asta am vorbit. Vorbim despre faptul că la un moment dat trebuie să te desprinzi de acest spațiu care devine intelectualismul devine toxic. Și poți să devină Alan Watts, de exemplu. Deci am ales un non-asiatic pentru că este un mister, conține un amalgam de lucruri care sunt asiatice și care nu sunt asiatice. Dar Alan Watts a trecut prin aceleași probleme despre care vorbesc acum. Înțelegi? Intelectualismul toxic a devenit o persoană remarcabilă, dar costul acestei glorii este că a trebuit să explice mult, să intelectualizeze mult. Și când intelectualizezi mult, câteodată mai falling in love. Te îndrăgostești de tine cel care oferă. Înseamnă că nu prea ești acolo unde trebuie să fii. Pentru că zen este ceva la care se ajunge uitându-te la tine cu cea mai crudă sinceritate posibilă, începând să înțelegi că orice problemă simți că există, nu e în afară și e în tine. Să-ți pui întrebarea, sunt de vină eu? Ce se întâmplă cu mine? Să ai curajul să treci prin aceste întrebări și să înțelegi cum poți să te relatezi la problemele care continuă să existe în afară și pe care le percep ca probleme pentru că în tine ceva nu funcționează. Și de aici apare acea frumusețe. Renunță la toate lucrurile, atașamentul nu e bun și probleme care sunt asimptotice. E ideal să spui, da, atașamentul nu e bun, durerea vine de aici. Și nu mai să spui, să te întorci către cineva care e curios să știe mai mult și să-i spui. Și să vezi că acel cineva este încântat că înțelege și el că atașamentul nu e bun și se uită la tine ca la un Dumnezeu. Dar tu când ai spus atașamentul nu e bun, de fapt nu ești respectos față de el, nu ești onest față de el. Pentru că atașamentul este un aspect. Este o trăsătură necesară condiției umane. Deci enorm de multe lucruri care nu sunt bune, sunt trecute la caca, nu e bine. Deci în budism sau în zen, enorm, toate. De fapt, sunt trăsătura naturală a condiției umane. Deci nu mai putem să ne uităm la acest nivel să nu le facem, pentru că nu mai putem să mai ne menținem coeziunea noastră ca individ, ca om. Ne dăm seama ce se întâmplă. Eu vreau să nu mă atașez de lucruri, pentru că dacă nu mă atașez e bine și urmez practic așa, dar făcând așa ceva, îmi pierd umanitatea.
apare conceptul de moralitate. Este zen moral sau amoral sau imoral? Ce e moralitate? Instinctiv îți vine să spun, păi dacă pierd atașamentul, pierd tot, tai totul care îmi creează relația mea cu oamenii ca om, da? Eu pierd și conceptul de moralitate. Și ce, mai rămâne uman, ce mai rămâne uman în mine? Ce mai rămâne uman în mine? Deci lucrurile rele de fapt sunt bune dacă știi să le vezi altfel sau să te relatezi la ele altfel, da? Dar trebuie să fie pentru că sunt, pentru că altfel așa funcționăm noi ca oameni. Nu intru acum, vezi, nu mă bag în lucrurile mai dificile, nu mă bag în cosmologie, nu mă bag în concepte majore, dharma, whole being, ființa integrală, unitatea dintre dharma și ființa integrală, când începem să vorbim de un cuvânt, dacă îți spune în englezește, nu știu cum să traduc în românește, suchness. The suchness, care este fundamental ca concept, înțelegi? Nu știu cum se spune în românește. Ei trei oameni și întreb ce înseamnă suchness, trei oameni care nu au trecut de această fază, de a-și da seama că nu poți să pui o astfel de întrebare, și îți vor da trei răspunsuri diferite, se vor crea trei școli, trei grupuri de amici simpatizanți și înapoi în condiția umană, argumentând ce e suchness, ce prostie. Dar există acest nivel super bine studiat, academic, în care tot e întors pe tot și pe toate părțile. Cartea respectivă pe care Satori nu e la nivelul de super academic, este pentru că ar fi imposibil de citit. Când citești o carte super serioasă despre zen, în anticameră, da? Așa pierzi ore și ore și ore recitind o pagină ca să eventual ceva se întâmple, să clicheze și să poți să spui poate am înțeles. Deci e foarte greu de mers. Și ok, devine o obsesie, citești și rămâi la nivelul ăsta intelectual. Dar nu se face așa ceva. Eventual ceva trebuie să se întâmple, da? Ca să poți să te apropii de ușă și să deschizi. Soto, tradiția în care practic eu, este și cam casa, este zazen, sitting. Stai și nu faci nimic. Înainte de a te așeza în poziția de zazen, nu poți să fii iluminat, bazat pe merite, să spunem, da? Ai acumulat vieți și vieți și vieți de viață corectă, spirituală, așa, acumulat în percepția de budismului de nord este ai acumulare, poți să ai, ești născut cu iluminarea în tine, da? Se spune, ești născut cu nu cu iluminare, cu natura lui Buddha, ești născut. Dacă sunt născut, de ce mai practic? Bine, dacă asta, deci, nu se poate atinge înainte de practică, nu se poate atinge nici la sfârșit. Deci iluminare. Tu ai spus un cuvânt, nu iluminare, alt cuvânt ai spus tu pentru iluminare. Cum ai spus? Realizare sau nu știu ce cuvânt ai folosit tu. Dai numai puțin să-mi aduc aminte. Yes. Mă rog, nu contează, dar iluminarea e mai bun decât iluminarea. Uh-huh. În românește este un termen mai bun, dar eu am folosit iluminarea. Trezire. Cred că trezire, da. Trezire, ai fost cuvântul. Deci trezirea la adevărul cosmic. Trezirea la adevăr. Trezirea e un bun cuvânt, da? Deci trezirea nu se poate întâmpla înainte să faci practică, nu se poate întâmpla când termin, pentru că dacă faci practică cu un obiectiv să ajungi la trezire, da? Deja ratezi tot. Ratezi totul. Ai un obiectiv. Când ai un obiectiv, s-a terminat. Dacă nu se produce aici, nu pe genunchi mei, ci începutul și sfârșitul practicii, adică vieții, da? Practic, viața toată și așa. Când se produce? În Soto, Dorien a spus,
Păi, practica e tot unul cu trezirea. Este trezire și practică, simultan. Fără practică nu poți să te trezești, fără trezire nu poți să practici. Sunt același lucru, secundă de secundă. Aici deja e mai dificil, știu că e mai dificil de înțeles, dar ca să înțelegi ce am spus acum, trebuie să dezvolți un sens, să înțelegi puțin despre conceptul de spațiu, conceptul de timp în spiritualitatea cosmologiei orientale, conceptul de non-spațiu necesar pentru a exista condiția de timp și invers și tot felul de astfel de lucruri, da? Și dacă te uiți prea mult la ele, iar devii intelectual despre chestia asta. În principiu, trebuie să practici, să practici și să practici. Și cel mai simplu spus, dacă poți să practici fără ca să ai nirvana ca obiectiv, da? Și dacă poți să practici fără ca să ai, deci, niciun obiectiv, da? Și să... Să practici cu spiritul de zazen e bun pentru nimic. E bun pentru nimic. Într-adevăr, este bun pentru nimic. Când înțelegi acest lucru, se întâmplă starea în care secundă de secundă te trezești, secundă de secundă te trezești sau nu te trezești, trece secundă, aia a trecut, nu te-ai trezit. Dar secundă de secundă, dacă ești în concentrarea ideală, te trezești. Da? Asta este partea, mai mult de atât nu pot să spun, este simplicitatea asta. Lasă nirvana deoparte și o să fie bine. Hai să trecem la partea de demonstrație, dacă tot partea am vorbit de teorie, acum da, să da, vorbim da, și da. De... Partea de demonstrație. Partea de demonstrație, deci practica, statul și incantața, este extrem de simplu. E un mic ritual de așezare, dar în principiu trebuie să stai într-o poziție confortabilă fără niciun fel de obiectiv. Doar stai. Un gând poate să vină, dar gândurile n-au loc. Inima nu există loc de așezat. Înțelegi? Inima nu îl lasă să stea în ea, mintea nu îl lasă să stea în ea. Mintea, deci, nu stă. Nimic nu stă. Ești într-o continuă stare în care nimic nu stă, deci nimic nu poate să așeze. Când ai început, când e un loc de așezat, te atașezi, gândul începe să se dezvolte, duce la altceva și mai departe. E pentru ca să obții așa stare, folosești o tehnologie, o tehnică, dacă vrei, dar nu e atât de importantă, îi ajută, dar nu e atât de importantă. Respirația, postura și așa mai departe. Toată lumea vorbește despre respirație și postură, nu o să vorbesc eu, adică cei care sunt interesați într-o astfel de carte cunosc. Dar ritualul este foarte simplu. Vii în fața pernei sau teluței, unde toată lumea e în sală, salut spiritul natura, spiritului Buddha, te așezi, cel care conduce dă două feluri de semnale. Un semnal pentru eliminarea spiritelor și atragerea atenției de concentrare și eliminarea răului cu aceste. Deci, după care un semnal, clopotul mic, clopot budist, pentru trecerea din starea de conștiință imediată, la realitatea imediată, la starea, la intrarea înceată în starea de meditație, de forfecuțele încep să funcționeze. Și respir cu ochii deschiși. Eu vorbesc de cum se face la noi acasă. Ochii închiși, ochii deschiși, sunt cu ochii deschiși. Un motiv pentru asta, pentru că trebuie să fii alert de
nu dormi, nu închizi, nu fugi, ești în realitate, dar deconectat, același lucru. Se termină clopoțelul, se simte, bețișoarele, te scoli, saluți și s-a terminat practica. Te plimbi puțin ca să întinzi, să-ți refaci circulația, da? Și din nou practica. Și din nou practica. Într-un templu unde este o comunitate zen, sunt funcții, da? E un office, un job. Unii sunt bucătari, alții spală, se inversează, alții meditează. Sunt unii care meditează tot timpul, călugării de meditație. Sunt unii care nu meditează niciodată, că n-au timp, trebuie să-l taie. Deci, curățând morcovi e o formă de meditație. Înțelegi? Corect. Îți faci golul și e același lucru ca și meditația. Dar e combinarea între dimensiunea religioasă, dimensiunea pragmatică și dimensiunea filozofică. Toate trei trebuie să funcționeze. Bun. Trecem la meditație. Deci, să ia poziția, o să fie 3 minute, lasă, nu mai. Te așezi, ai venit? Salutul pentru cei din jur. Te întorci spre Zafu, spre al tău, salut și lucru. După care conducătorul, călugărul care e în doge, care conduce, dă semnalul. Când auzi acest semnal, practic, ultimele aranjamente, ultimele întinderi de număr și iei poziția. În clipul care ai luat poziția, liniște, pleacă și cu ochii întredeschiși, nu știu cum o să se audă, dar practic sunetul ăsta durează 3 minute și îți dai seama că durează 3 minute, fiindcă dacă atingi clopoțelul, dintr-o dată se taie. Dar e atât de subtil că nu îți dai seama că mai este. Deci, 3 lovituri sau o lovitură, depinde.
Senzațional. Da, mie mi-a dat, mie, urmărindu-te, deci cumva, cumva ca să coordonez, m-am concentrat și asupra ta. Da, da, dar am stat și cu ochii închiși, dar nu m-am concentrat prea tare, te teamă să nu mă ia, să nu mă ia somnul. Da, da. Eu, înainte să începem misiunea, m-am gândit, dar știam că o să fie ok, m-am gândit să nu intru prea, să nu mă duc și el să mă lase și să nu știe cum să spună, oprește-te că timpul, înțelegi? Dar cumva lucrurile astea nu sunt o problemă, pentru că știi cumva subconștient ceva, știe când să treacă. Exact, exact, exact. Da. Nu știu dacă eu sunt un om mai flamboyant, mai cu gestul, deci de multe ori cred că dau un mesaj greșit. E mesajul adevărat, dar poate greșit, în sensul că ce faci acum, gesticulezi și deodată e serios? Da, eu sunt serios și când gesticulez, doar că atunci când nu gesticulez, când stau și fac meditație, seriozitatea stă liniștită cu ea însăși, în loc să fie o seriozitate care acompaniază actul social. Important este să fie seriozitate, important este să ai credință, să ai respect, să ai modestie, lucruri care niciodată te trag înspre aspectul moral, moral social, da? Etica. Și foarte mult, în foarte multe locuri, în enorm multe locuri, Zen s-a transformat și budismul în locuri pentru oameni care încearcă să practice această moralitate. Cosmologia e acolo, partea intelectuală e pentru academicieni, dar călugării care fac meditație, trăiesc simplu, mănâncă simplu, ajută, fac ceva. Se bat între ei, certuri, cine... Același lucru ca și societate. E o lume, se întâmplă o lume, da? Dar cum treci, cum spun, arta este de a avea încredere că poți să descoperi această cameră și în camera asta vezi lucrurile acolo unde conflictul, poți să participi în el, dar cu altă inimă. Dar participi în el fiindcă ești în societate, ești într-o situație conflictuală, da? Nu poți să stai fiindcă te mănâncă. Dragii noștri, a fost astăzi alături de noi Gabriel Soga Căciulă, instructor de ceremonia ceaiului în tradiția școlii Urasenche, practicant Zen. Am vorbit despre cartea Satori, Mari Maestri Zen, o carte publicată în colecția Zen a editurii Herald, în cadrul campaniei Ce ne transmite budismul, învățături și practici cotidiene. Gabriel, îți mulțumim foarte mult și pentru informațiile prețioase, utile, dar și pentru momentul de meditație. Te mai așteptăm și în cadrul altor ediții ale rubricii Cărți deschise pentru minți deschise, poate chiar în cadrul acestei campanii, de a mai vorbi și despre alte subiecte ce țin de tradiția spirituală a budismului Zen. Dragii noștri, noi ne dăm întâlnire, cum spuneam, la un nou episod al rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci, să aveți o zi binecuvântată în continuare și lectură plăcută. La revedere!